When life accelerates, stay fresh. Stay cool. Stay perfectly dry. Adidas Antiperspirant Active Sweat Control. Ecolan cu arome fel de fel, simplu și rapid de preparat. Cald sau rece, gata imediat. Ceai instant Ecolan. Ceai instant Ecoland. Bun și rece, bun și cald. Deci i-a plăcut în România. Mi-a plăcut în România, mai e vorbă. Cui? Amicului meu ceh. L-au surprins frumusețile patriei. I-au plăcut localnicii primitori. Și Timișoreana, că-i pe gustul tuturor. Opravdu dobri. Și ce credeți că a luat cu el acasă? Berea noastră. Timișoreana, mereu o bere pe cinste. Acesta este noul Lady Speed Stick Wild Frisia. Energizant, senzual, pasionant. Wild Frisia de la Lady Speed Stick. 24 de ore de protecție care miroase atât de bine. În continuare, Piața Victoriei, Calea Victoriei și Bulevardul Magheru rămân închise pentru reparații. Și tot în continuare, cerul rămâne în oraș. În posibile averse de ploaie și intensificarea jumătatea zilei. Temperaturile nu vor depăși 10 grade în capitală, dar frigul și vremea rea nu îi va împiedica pe ascultătorii noștri să aibă o zi minunată. Ba chiar îi va ține Se aproape de aștepta să apar udă și furioasă. Nu și când îl am alături de mine. Cel mai fin și mai absorbant tampon ultrasubțire. S-a terminat coșmarul părului uscat, aspru și rebel. Noul șampon Elsef netezire intensă cu Nutrileum de la L'Oreal. O combinație între un microulei și un ingredient activ de netezire, Nutrileum hrănește și întinde firul de păr. Rezultatul, un păr de 4 ori mai intins. Cu Elsef netezire intensă, părul meu este mai suplu, mai neted, mai disciplinat pentru mult timp. Niciodată părul meu nu a fost atât de senzual. Noul Elsef netezire intensă de la L'Oreal. Pentru că meritați. Decupează-o pe bunica de pe margarina de la bunica, lipește-o pe eticheta de un de lemn de la bunica și poți câștiga $2000 săptămânal. În plus, câte un Opel Zafira la tragerile speciale de Crăciun și de 8 martie. Rămâi pe Antena 1. În câteva momente, lupta continuă. Te-ai simțit vreodată puternic? Ți-ai lăsat adversarii fără replică? Te-ai luptat pentru adevăr? De luni până joi, ești mai puternic la Marius Tucă Show. Stai! Stalinskaya, pentru cei puternici. Ho, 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 oprește-te! Pregătește-te pentru impact. La început este bomboană mentolată, apoi este gumă. Nou Excite de la Wrigley. Senzații tari neașteptate. Ce înseamnă la îndemână? La Raiffeisen Bank prețuim certitudinile și de 130 de ani ți le facem accesibile. Raiffeisen Bank, banca ta de încredere. Dă hainelor tale prospețimea oceanului. Simte acum senzația răcoritoare a noului parfum Atlantic. Lenor Atlantic, noul val de prospețime.
Da. Rămâne pe 1? Da? De 2 ori, Florin a refuzat poarta 2 și de 2 ori a pierdut. Și nu orice, de 2 ori a fost gata să fie în al 9-lea cer și de 2 ori a refuzat. Tentație și inspirație. Duminică seara la Bate Palma cu Dan Negru, numai la Antena 1. Mai înșelă sau am mai pierdut-o odată? Pentru naziști a fost începutul sfârșitului. O țară care nu s-a lăsat cucerită. O bătălie care a schimbat soarta războiului. Bătălia pentru Anglia. Laurence Olivier, Michael Caine, Christopher Plummer, într-un film care a făcut istorie. Duminică la Antena 1. Câștigi cu Antena 1 și jurnalul. Joacă-te cu norocel. Tot ce își dorește este să mănânce cuvinte. Ajută-l și poți câștiga $1000 săptămânal. Televizoare, calculatoare, CD playere sau chiar marele premiu, $1 miliard de lei, banii tăi. Așa că ia de dimineață jurnalul și decupează talonul din interior. Uită-te seara între orele 8 și 10 la Antena 1 și notează-ți cele 2 cuvinte pe care le mănâncă norocel. Adună 3 taloane dintr-o săptămână și trimite-le prin poștă. Nu uita, miliardul te așteaptă. Simt ceva periculos. Periculos? Cu gust luxuriant de lămâie. Schweppes Bitter Lemon. Periculos de nou. Acum știu secretul cafelei perfecte. Folosirea celor mai proaspete boabe. Cafeaua Cibo este făcută numai din cele mai proaspete boabe. Savurează aroma inconfundabilă în fiecare ceașcă. Cibo dăruiește cei mai buni. Dacă vrei să dai lovitura în afaceri, uită-te la Săptămâna Financiară. Duminică, la Antena 1. Am plăcerea să vă prezint noul Rex Blue Power Floral, cu parfum proaspăt de flori și putere sporită de curățare. La același preț isteț. Rex Blue Power, modul isteț de a spăla. Vă invităm la noua locație Bați Nissan, șoseaua Pipera 50A, telefon 0721 Nissan. Duminică seara, tu alegi ce câștigi la cel mai adevărat show de divertisment al toamnei. Aici sunt premiile, aici e distracția. Duminică seara, Bate Palma cu Dan Negru la Antena 1. Wembley Dry Gin. Dacă-ți pasă ce bei. Tocmai am descoperit un nou mod de a-mi proteja pielea cu noul săpun Protex Herbal. Efectul său se datorează plantelor precum ceaiul verde, rozmarinul, gălbenelele, cimbrul și uleiuri din arborele de ceai. Și, desigur, pot avea încredere că Protex înlătură murdăria și bacteriile. Contez pe noul Protex Herbal pentru protecția pielii. Noul Protex Herbal, pentru ca familia ta să aibă o piele sănătoasă. După fiecare masă amestecă Orbit White. Îți protejează dinții și îi păstrează strălucitor de albi. Nimeni nu poate face față zâmbetului tău. Orbit White, pentru dinți sănătoși de un alb natural. Rămâi pe Antena 1. În câteva momente, lupta continuă. Nem vem que não tem, nem vem de garfo que hoje é dia de sopa. Esquenta o ferro, passa minha roupa. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacundim, sacundá, sacundim, dundim, dundá.
Participă la promoția Murfatlar. Poți câștiga $500 pe lună pentru restul vieții și îți iei adio de la muncă. Cu Murfatlar ești plin de bani pe viață. Detalii pe etichetă. Dacă vrei să te simți bine, ia-ți prietenii cu tine în locul preferat, un loc așa cum ai visat. Orice moment e special. McDonald's, te simți bine oricând. Soluția este acum în mâinile tale. Poxipol. Iei cele două tuburi, pui părți egale din fiecare, amesteci până obții o culoare uniformă și aplici soluția. Se întărește în doar 10 minute. Vezi? Nu există nimic mai rezistent ca Poxipol. Poxipol. Într-adevăr, o forță. Și acum, nou. Poxipol transparent. Activ de lămâie cu un plus de vitamina C. Băutura ta de iarnă. De ce este Head & Shoulders șamponul antimătreață numărul 1 în lume? Pentru că este atât de eficient încât îndepărtează mătreața 100%. Head & Shoulders, cea mai bună cale de la mătreață la un păr superb. E firesc să poți vorbi cu oricine îți dorești. Cu abonamentul promoțional de Crăciun, disponibil numai între 11 noiembrie și 31 decembrie, ai tarif redus cu 50% pentru 3 numere din alte rețele și 240 de minute pentru convorbiri cu numere Orange. E ușor să alegi cu cine vorbești, pentru că vorbești cu toți.